Salut, dragii mei urmăritori! Azi vă prezint aromile mele de slime. Începem? Da! Acesta este de portocale și castraveți prăjiți. Acesta este de porumb și cartofi, că-i maro. Și acesta este de lămâie și de suc. Acesta este de ceapă și lămâie. Acesta este de fructe și foarte sănătos, pepene și lapte. Acesta este de castraveți și roșii. Și acesta de afini cu porumb. Și acesta e cu usturoi și ceapă. Și acesta e cu magie. Și ăsta e cu afini cu magii. Și pe fiecare să punem jucării. Și când să le filmăm frumos, ele să stea frumos sfârșit.